bună seara tuturor! Așteptăm niște lupte spectaculoase, frumoase, sperăm să fie fără traume și să fie luptele să decurgă la cel mai înalt nivel. Le urăm succes mult sportivilor și să meargă cel mai puternic. Bună seara! Părerea mea este că vor fi niște lupte aprinse, deoarece sunt surprins că avem un ring foarte mic și va trebui doar să ne batem. Nu să avem unde să alergăm unul după altul. Vor fi niște lupte foarte plăcute, adică vizitatorilor. Îl aștept cu mare drag și să nu se pregătească tare mult. Cred că mai mult de o repriză nu va duce meciul nostru. După cum am spus, este un ring foarte mic și îl voi duce rapid la sol și cred că acolo vom încheia lupta. Pentru organizatorul Dorin Damir de la Eagles, propun, să-i sugerez să pregătească o luptă cât mai grea pentru mine, adică un adversar mai bun, deoarece sunt foarte pregătit și aștept titlul îl aștept. Așteptările lupta de mâine, sper o luptă frumoasă, să fie o luptă fără traume, la fel și eu să nu am traume, la fel de asemenea dorea și adversarul să nu am traume. Sper ca victoria să fie de partea mea, să fie un meci frumos. Așteptăm să vedem noi talente, să vedem lupte frumoase și desigur băieții care au avut succes și au la luptele la amatori, la campionate naționale, internaționale, să arate lupte frumoase și la profesioniști. Desigur, după o pandemie atât de lungă, după atâta pauză, băieții sunt dornici de lupte, sunt dornici de experiență noi și noi am decis să facem ca o tradiție frumoasă. Eu am așteptări că luptele vor fi foarte interesante și, în primul rând, că luptătorii care vor veni vor fi pregătiți de lupte, vor ști ce vor face și nu va fi joc în ring, dar doar lupte serioase și frumoase. Da, asta e debutul pe profi, prima mea luptă, dar o să arăt o luptă frumoasă din cauza că eu m-am pregătit pentru ea ca și pentru celelalte mele lupte și pentru orice luptă trebuie să mă pregătesc serios ca să arăt tot ce pot. Sigur că sunt mulțumit luptele la 100, mulțumit sportivilor de peste Prut care au venit, au participat la acest eveniment. Cel mai tare mă bucură faptul, fiindcă au fost luptele fără traume, puțin fără traume, nu e posibil să faci o luptă și să nu ai ceva. În orice caz, mulțumit total, la 100, mulțumesc sponsorilor încă o dată din suflet pentru care s-a creat acest eveniment. Asta spun și eu, cum spune și președintele Asociației FEA, practicați sportul și tot să fie bine. Dar la general suntem mulțumiți pentru că este o experiență pentru amatorii noștri care deja sunt de astăzi profesioniști, care putem să-i apreciem, să vedem, merită să lupte mai departe profesioniști. Ei pentru dânsi să înțeleagă, anume sportul de contact este pentru dânsi și să știe unde merg mai departe. Așa că le dorim succes în continuare luptătorilor noștri, luptătorilor din România și sperăm că următoarea gală va fi în România, vom fi invitați la Urban Legend și pe cei mai buni luptători o să vedem chiar la proiectul FEA și Eagles. Bună seara și mulțumesc de interviu. Dacă vorbim de ai mei băieți, al cărui lot sunt reprezentativi din România, funcție pe care am primit-o de la managerul Urban Legend, sunt foarte mulțumit de ai mei. Noi inițial știam că e vorba de un nivel de semi-profesioniști. Am avut de-a face cu niște luptători de top, cărora le-am făcut față cu brio și în unele cazuri am avut și succesul în învingerii. Așa că sunt foarte mulțumit de nivel și nu mai spun că simt acest parteneriat între Urban Legend, România și promoției de aici din Moldova de un viitor foarte ok și bogat în acțiuni. Despre gala din seara asta am doar cuvinte de laudă despre eveniment în sine, Valentin Pascali, tot stafful Thai Boxing Club, bineînțeles și despre băieții noștri din România, Urban Legend Managementul, așa că
țineți-o în continuare așa, ați făcut treabă bună, nu vă opriți aici. Bună seara! Mulțumesc mult la susținători. Cred că am demonstrat că pot bate și stoic și vreau să mulțumesc antrenorului pentru că îmi dă sfaturi foarte bune. Sunt mândru de mine și sper că în continuare voi arăta lupte mult mai frumoase. Și la următorul Eagles aștept centura. Da, sunt foarte mulțumit de acest rezultat. Îi vreau să le mulțumesc la antrenori, ambii antrenori, domnul Vladislav Belinski, Streche Alexandru. Mulțumesc că au fost alături și m-au încurajat. Părinților vreau să le mulțumesc foarte mult. Și celor care au fost alături în seara asta și ne-au susținut, chiar au fost foarte mult de ajutor. Debutul a fost frumos și eu o să mă stărui să mă antrenez ca să fie încă și mai frumos în continuare, din cauza că numai prin așa lupte noi înțelegem cum să ne mișcăm în ring, cum să respirăm, cum să ne antrenăm și la ce să lucrăm. Fiecare loc care mă doare, asta e locul în care eu am lucrat mai rău și trebuie să lucrez asupra rolului mai bine. Dar dacă nimic nu mă doare, înseamnă că am făcut tot ce trebuie. Da, sunt mulțumit de luptă și mulțumit și de adversar, adică a fost un adversar cu măsură. Mulțumim Domnului pentru această victorie, mulțumim pentru că n-am avut traume, sunt bine. Mulțumim, urmează, mă pregătesc de lupte în continuare, așteptăm noi provocări. Bună! Da, a fost în limită, cum am putut așa ne-am descurcat, dar asta e. Da, am fost puțin dezamăgit, dar până la urmă învățăm din greșeli și sperăm că data viitoare o să fie ok și sperăm că vă așteptăm în România și o să aveți un timp foarte frumos acolo în România dacă o să facem o gala acolo. Sigur, a fost foarte bine, cu un adversar foarte experimentat, îi mulțumesc foarte mult pentru această luptă. Sper să mă reîntorc curând aici. Vă pup! A fost un adversar foarte bun, dublu campion mondial în Thailanda. A fost o onoare să lupt în ring alături de el ca primul meu adversar profesionist. Și m-am distrat și clar o să mai vin. Vă mulțumesc frumos pentru invitație, m-am simțit foarte bine, mă bucur că am putut să aduc o victorie României. M-am simțit foarte bine aici la Republica Moldova și vă iubesc pe toți, aștept noi provocări oricând. Mulțumesc!